ședinței extraordinare din data de 31.05.2023. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Toată lumea. Proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării tarifelor SECE Compania Rom pe Service SA, conform raportului expertului cooptat de către ADIS Bacău, de către OAS-urile membre, parte în contractul de concesiune pentru delegarea gestiunii serviciilor de colectare și transport de deșeuri municipale în județul Bacău. Avizează comisia numărul 3. Cine este pentru? Așa o întrebare. Prin această hotărâre se mărește prețul la gunoi sau scade? Se mărește prețul. La tonă se mărește cu 80 de lei. Și cât a venit pe persoană? Nu se știe. Pe persoană, sincer să fiu, nu se poate socoti încă, că nu avem o situație clară a persoanelor care stau în comuna Ghimeș-Făget. După recesământ, atunci putem să vorbim, adică când vin rezultatele oficiale și definitive în luna viitoare sau când o să avem. Așa. Anul trecut am aprobat o hotărâre prin care se diminua tariful la tonă. Da. Deci de la 1414 la 994. Aproximativ 30%. Înainte de diminuare aveam un tarif, aveam o taxă de 95 de lei pe persoană și acum avem, după diminuare, 98 de lei de persoană. Nu mi se pare corect. Adică noi am votat atunci o diminuare a tarifului și n-a scăzut taxa 90, de gunoi. 98 de lei pe persoană e atunci când vine în decembrie și plătește. Adică la, nu, deci, ar trebui lunar plătit, pentru că alea 3 lei sunt penalități. Nu sunt penalități. Vă rog să veniți și să vedeți, a fost plătit pe 22, a 6.2023, 98 de lei. Când a fost plătită? Dar ce lună a fost plătit atunci? Iunie a fost plătit. 2023. Da, așa este. Eu așa știam că, deci, una, că taxa de stabilitate trebuie plătită lunar ca să nu ai penalități. Eu așa știam că așa se ajunge la suma aia, de la 95 la 98. Singura problemă acum, ca să explic cu taxa de gunoi și cu problemele, dar scurt, așa, două minute, ca să înțeleagă toată lumea. Noi, acum 10 ani sau 8 ani, am intrat în asociație de ADIS, adică, și a făcut un contract cu Romprestu. Romprestu este un prestator care duce gunoiul și duce la groapa de gunoi. Noi, atunci când a fost semnat contractul, știm în ce condiții au fost semnate contractele, nu discutăm ce a trecut, a trecut. Ne-a luat după nu știu ce măsurători, cu o populație de 5.059 de persoane. În contract era specificat clar că în fiecare an se majorează prețul gunoiului către cetățean conform unui grafic. Graficele alea trebuie respectate. Că noi am diminuat și ADIS-ul și Romprestul a diminuat prețul la gunoi, nu a diminuat prețul la cetățean, ci a diminuat către noi. Ceea ce părerea mea personală este că nu e legal ce facem noi acum, că noi strângem banii de la dumneavoastră și de la dumneavoastră și dăm la Romprest. Nu suntem o firmă de afacere. Adică nu suntem o firmă de profit, să producem profit. Din păcate, după ce am văzut noi acum, facem un minus cu treaba asta. Înțelegeți? Haideți să vă zic un exemplu. Pe un an de zile încasăm 420.000 de lei din taxă de gunoi și primăria plătește 500 și un pic de lei. Cum credeți treaba asta că se poate rezolva să ajungem măcar la aceeași nivel, adică să fim 0 pe 0? Domnul Suciu, spuneți-mi dumneavoastră o altă soluție pe care putem să implementăm și implementăm în momentul ăsta. Trebuie discutat, pentru că noi anul trecut am votat, am aprobat o diminuare a prețului și asta trebuia să se regăsească și în taxa care o plătește cetățeanul. Eu sunt de acord, dar din păcate de anul viitor o să fie și mai scump. Da. Și
Nu depinde de noi. Și nu depinde de noi. Că dacă depindea de mine, credeți-mă că de mâine plăteați 20 de lei dacă depinde de mine. Dar noi am luat această hotărâre. Păi bineînțeles. Și atunci, dacă păi, noi am luat această hotărâre. Și între timp, nu era pe persoană, între timp, partea aia contractului a fost lăsat cu persoanele, dar partea cealaltă a fost modificat contractul, că plătim la tonă. Adică noi strângem de la persoană pe persoană și noi, ca la rândul nostru, plătim la tonă. Tonele se ridică sau se scade, noi conform tonajul nu plătim. Și din păcate, la tonaj nu avem un control, sincer. Dacă am avea suficienți oameni să trimitem în fiecare luni cu 5-6 mașini, 5-6 persoane, la diferite ore, să ajungă la Bacău, la Cântar și să se uită dacă într-adevăr are 10 tone sau 12 tone sau 8 tone, poate am ieșit mai bine. Dar așa se cântărește cât se vrea, părerea mea personală. Și iar nu avem ce să facem. Da, domnul primar, dar nu e corect să dai hotărâre cu diminuarea tarifului și cu scăderea prețului și da? Cetățeanul să plătească mai mult. Nu e corect. Domnul Suciu, aveți la dispoziție dumneavoastră și conform legilor în vigoare, aveți voie să veniți cu inițiative și cu proiecte de hotărâre să diminuăm la cetățean cu 50%. Și dacă domnii consilieri zic că diminuăm la cetățean cu 50% și restul 50% suportă din banii primăriei primăria și când vine curtea de conturi și dumneavoastră, veniți cu câte un aport de 10.000 de euro și plătim banii înapoi la stat, din partea mea, de mâine dimineață, puteți să veniți cu inițiativa de genul ăsta, fără nicio problemă. Este hotărârea, domnule, nu mai trebuie dat o hotărâre, că este hotărârea în vigoare. Cine plătește banii? Este hotărârea în vigoare. Da, hotărârea este în vigoare, dar vedeți că e și așa e. Și așa e diferența aia pe care practic cu ATU. Nu poți să zici omului că tu ai aprobat hotărârea cu diminuarea tarifului și... Deci, domnul consilier, dumneavoastră n-ați înțeles că și cu prețul ăsta e o diferență de aproape 100.000 de lei sau picar mai bine, pe care suportă UAT-ul, care la un moment dat, de undeva, cineva, dacă îți spune curtea de conturi, trebuie să plătească înapoi. Da. Deci și cu prețul ăsta. Avem peste un miliard de UAT. Înțelegi? Deci, spuneți, eu vă înțeleg. Unde se unde e greșeala? Greșeala e la numărul de persoane care, de la care se colectează banii și diferența de tonă care îi plătim. Trebuie corectată greșeala. Ca să corectez greșeala asta, știți ce înseamnă? Că dacă în loc de 5.000, dacă suntem 3.000, nu o să plătim 95, o să plătim 116. Așa se corectează greșeala asta, ca să ajungem la banii pe care îi plătește UAT-ul. Altfel n-ai cum să plătești. Și cealaltă chestiune, nu eu iau decizie. În adisul ăsta suntem mai multe UAT-uri care tot așa conform legii, adică votează majoritatea și majoritatea decide. Dacă majoritatea decide într-un fel, eu și dacă votez împotrivă și dacă nu-mi convine, eu trebuie să respect deciziile luate de majoritate, domnul Suciu. Domnul primar, hotărârea asta nu i-am luat. Nu i-am luat. Atunci, la ce am mai dat hotărârea asta? Dar domnul Suciu au cerut atunci asociația ADISU a cerut că se diminuează atunci. Noi ce trebuie să plătim se diminuează pentru noi UAT, domnul Suciu. Se diminuează pentru noi. Și acum e mai mult. Plătim mai puțin. Da. Și UAT-ul trebuie să plătească mai puțin. Nu, bine. Domnul Suciu, și așa plătim. Da. UAT-ul plătește mai mult. Plătim la cantitate, la tonajul noastră, nu înțelegeți un lucru. Trebuie să citiți atunci contractul care a fost făcut cu ADIS-ul și cu UAT-ul și cu Rompestul. Atunci dați un contract, domnul Suciu, să citească ca să înțeleagă și dânsul. Aici trece toată ziua și sunt unii care... Da, ați aprobat și dumneavoastră, cred că ați aprobat. Atunci hotărârea. Da. Nu ați dus-o la îndeplinire. Da. Dacă păi am dus-o la îndeplinire. Nu ați înțeles. Nu s-a diminuat pentru populație. Pentru UAT s-a diminuat. Și așa plătește UAT-ul mai mult cu 100.000 de lei în fiecare an. Sau fiecare an. Și cine are pierdere? Și n-am diminuat-o pentru populație, că nu se poate. Dar eu mă abțin la acest proiect. Votăm cine este pentru, cine este pentru împotriva. Numărați. O abținere.
Trecem la proiectul numărul 3. Proiect de hotărâre privind corectarea anexei hotărârii Consiliului Local numărul 63 din 2021 privind declararea ca bunuri de interes public local al unor imobile situate în comuna Dimeș-Făget, avizează Comisia 2. Aici este vorba de ce am discutat cu niște, era niște drumuri la care erau trecute jos, nu era trecute unde, în ce comună era, adică în comuna Dimeș, Făget, adică sat, Dimeș, Făget, Bolovăniș, Lăchitiș, și între timp am observat că este o greșeală de, de acest gen și trebuie să corectăm și trebuie să corectăm cu acordul dumneavoastră, ca să fie legal. Voton, cine este pentru? Cine este împotriva toată lumea pentru? Trecem la proiectul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului de înregistrare evidențe și la diariile de vehicule pentru care există obligativitatea înregistrării de rază comunei Dimeș-Făget, avizează Comisia numărul 1. Aici este vorba ce am făcut cu programul cu AFM-ul pentru... Nu? Înregistrarea vehicule. A, înregistrarea vehiculelor, regulamentul noi. Da, mă scuzați. De regulamentul, adică regulamentul nu noi am făcut, am cerut și ne-au trimis conform legilor în vigoare în țara asta. Noi trebuie să ne adaptăm și noi să respectăm legea. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Proiectul numărul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea listei partizilor destinație, modul de valorificare și a prețului de valorificare a masei lemnoase, care va fi recortată de către regia publică locală, o să Dimeș-Făget, era, avizează Comisia numărul 1. Păi aici am discutat în comisii, cine este pentru? Proiectul numărul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului de participare a solicitanților în cadrul programului privind casarea autovehiculelor uzate la nivelul comunei Dimeș-Făget. Avizează Comisia numărul 3. Aici e vorba de programul RABLA. Acum aprobăm regulamentul și o să anunțăm cetățenii când o să fim gata cu toate hârtile, când poate să se prezinte la primărie. Momentan încă stă să se liniști toată lumea, că mai avem de semnat un protocol și când semnăm protocolul respectiv, atunci o să fie un anunț public. Votăm cine este pentru? Toată lumea. Proiectul numărul 7. Proiect de hotărâre privind rectificarea amplasamentului unor pășuni în suprafață de 176,5 hectare din punctul 2 Tărcuța și includerea în amplasamentul silvic a suprafeței de 178,03 hectare nu pe Dimeș-Făget. Avizează Comisia numărul 1. Aici știți vechea problemă cu pășunile, am ajuns în situația că avem aprobarea de la ministru, trebuie să facem hârtile, amenajamentul silvic și știu foarte clar că sunt mai multe trupuri care ar trebui să fie scos din fondul forestier, dar din păcate, și acum iarăși problema veche cu pășunile, nu sunt curățate. Noi, unde erau aproape de case și unde aveam chiar probleme majore, atât am putut să scoatem, ar mai trebui să fie scos aici pe acolo niște suprafețe. Să se schimbe. Noi am identificat și am avut de unde să băgăm în fond forestier atâta hectare. Mai mult, momentan, nu avem identificat și ăsta am putut să rezolvăm și sperăm că rezolvăm până la sfârșit anul ăsta să fie rezolvat. Este acolo, dar acolo având în vedere niște înțelegeri cu un investitor, acolo nu ne-am atins, lăsăm momentan în capășune. Acolo nu avem fond forestier. Pășune nu poate să fie, că consistența e peste foc. Pășune în pădure. Peste 8%. Da. Dar să vedem unde o să fie, o să fie, nu o să fie. Acolo ne-am oprit cu, iarăși, cu Natura 2000, cu Pugu și așa mai departe, nu știm ce o să fie. Momentan stăm un pic cu stand-by. Dacă nu o să reușim, atunci și acolo avem niște suprafețe pe care putem să le băgăm în fond forestier. Dar, momentan, așteptăm. Cine este pentru? Toată lumea. Trecem la proiectul numărul 8. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință al Consiliului Local al Comunei Dimeș-Făget. Avizează Comisia numărul 1. Aici
Începând cu luna viitoare, trebuie să propuneți un președinte de ședință. Luna asta expiră mandatul domnului Tancu. Cine n-a fost? Nu sunt prezenți. Nimeni nu e prezent care nu a fost. Dar nici doamna Gheorghiță nu a fost. Da. Nu a fost, dar dacă nu pot să vin la fiecare ședință. Păi nu e în ordine alfabetică să le propun. Nu să vină până să luna viitoare, nu? Ce să înștiințeze. Da. Normal că să vină. Păi noi votăm și înștiințe. Noi votăm în lipsă? Păi tot așa. Da. Ce urmăm lista? Păi ar trebui să fie domnul Tătar. Nu e domnul Tătar. Să votăm cine este pentru toată lumea. Ne trecem la proiectul numărul 9. Proiect de hotărâre privind modificarea bugetului local și a listei de investiții pe anul 2023, avizează Comisia. Aici se schimbă lista de investiții cu încă câteva proiecte. Ia deschideți să vorbim aici de o pistă de... Aici vorbim de o extindere de rețea de canalizare care o să, între timp, o să apară pe site-ul Ministerului de Mediu pe AFM și cred că trebuie să mergem în direcția aia. Adică este o sumă acolo pusă ce putem să accesăm maxim și noi mergem pe ăla ca să nu avem un aport al nostru pentru extindere. Bineînțeles încă nu avem canalizarea făcută, dar dacă acum e scris, atunci măcar... că durează proiectare, SF-ul și așa mai de daliuri și așa mai departe, actele durează aproape un an de zile, dar ne trebuie să deschidem o listă de pe listă de investiție să fie pus și să măcar să avem acolo 1000, 2000, 10000 de lei, dacă trebuie să facem un studiu geo și așa mai departe. Cu canalizarea ăsta mai veche, acum suntem în licitație, dacă nu se contestă săptămâna asta, parcă nu, da. Până vineri, atunci o să avem un câștigător. Dacă se contestă licitația, atunci o să mai dureze până când ne apucăm. Dar, momentan, dacă nu se contestă, atunci în două săptămâni putem să dăm ordin de începere la lucrarea care o să fie destul de mare pentru comuna noastră, adică 18 km de canalizare pe amândouă părți al comunei și extinderea asta este prevăzut cu unele ulițe care putem să legăm la ele. Despre asta e vorba, este vorba de o pistă mică de bicicletă și pe viitor o să fie, așa am înțeles noi, că o să fie niște axe deschise pe la care putem să depunem pentru cerere de finanțare. Este vorba de la podul Aldămaș până la ieșire din comună împreună cu apele române, să facem un contract și pe drumul ăla să facem o pistă de bicicletă, că în altă parte nu avem. Și al treilea, sau asta să zicem, pistă de bicicletă, reabilitarea unor drumuri comunare. Acum la Afir o să fie deschisă o sesiune prin fonduri europene care ne dă pentru, dacă avem punctajul care trebuie să avem, ne dă 1 milion de euro plus TVA și ar trebui să mai asfaltăm încă o bucată de drum dacă putem să ne apucăm, adică dacă putem să strângem actele și atunci trebuie să avem pe lista de investiții treaba asta. Noi am prevăzut ca să se încadreze, adică și aici o să avem, că prețurile s-au dus, și aici o să avem, dacă putem să depunem, un aport cam 2 milioane de lei lângă milionul ăla, adică lângă 6 milioane de lei, încă un aport de 2 milioane de lei. Am inclus aici ulița spre gară, aici la Făget, ulița strada fabricii la Târcăuș și Aldămașul. Și de ce am inclus așa? Am inclus în felul următor.
am căutat unde avem firme, că la firme dacă avem ieșire pe drum, atunci avem punctaj. Dacă avem intersecție cu CFR-ul, avem punctaj. Dacă intrăm de pe un drum național, avem punctaj. Dacă intersectăm cu un drum făcut prin fonduri europene, prin AFIR, de exemplu Târhăuș, avem punctaj. Și de, ce, de aia ne-am gândit așa, ca să luăm cât de cât un punctaj, ca să fim, nu putem să facem maxim, dar să fim eligibili. Noi încercăm, despre asta e vorba. Nu am luat din, adică din alte surse, adică banii am luat de unde n-am avut nevoie acum, luna viitoare sau două luni de zile, am luat câte un pic de bani și de acolo, și de acolo, și de acolo și am pus aici ca să putem să deschidem capitolele respective cu lista de investiții. Despre asta este vorba la rectificare bugetară. Supunem la vot. Cine este pentru? Votul. Aici, domnul președinte, cred că ați terminat. Da. Și am o urgență că sunt unii care se grăbesc, dar trebuie să pun câteva întrebări, să vedem în ce direcție mergem. Noi, după cum am scris aici, în 2 ani jumate am depus toate proiectele și toate eforturile de a pune mai multe proiecte și de a câștiga. Am și câștigat aici, nu sunt probleme de câștigat, avem o grămadă de proiecte, proiectul canalizare, liceul tehnologic, locuințe, CAV-ul, cetatea, AFIR drum, centru comunitar pentru medici, să facem un centru comunitar. Avem multe, multe proiecte, dar singura problemă o să avem cu cofinanțare. Eu aici am făcut socoteală cu cofinanțările. Asta înseamnă undeva la 10-11 milioane de lei aportul nostru în viitorul 2 ani, 3 ani de zile. Toată lumea zice și eu sunt de acord cu părerea aia că trebuie să ne apucăm să cerem un împrumut. Dar fără a discuta cu dumneavoastră și cu Consiliul Local, nu pot să mă mișc. Adică degeaba mă duc să negociez sau să caut eu vreo firmă sau bancă de stat sau trezorerie sau așa ceva, dacă dumneavoastră nu ziceți în ce direcție să mergem. Este varianta împrumutului ca să nu stopăm proiectele. Dacă nu luăm împrumut, atunci să prioritizăm câteva proiecte sau un proiect sau să vedem de unde scoatem banii și pentru ăla și restul să renunțăm la proiecte. Noi, partea noastră, datoria noastră am făcut-o, am pregătit hârtiile, am câștigat, am semnat contractele. Acum vine partea cea mai grea. Acum Consiliul Local trebuie să decidă în privința asta cum să facem și ce să facem. Nu știu dacă am făcut un calcul pe anii viitori, câți bani intră și ce împrumut putem lua și cu ce dobândă putem să îi dăm înapoi și să mai trăim din el. Asta, că urmează niște ani, s-ar putea nu chiar grei, ușor. Foarte greu. Și asta zic, trebuie făcut un calcul. Cât ne-ar trebui? Cât ne-ar trebui să... Eu am zis că nu trebuie. Da, și în cât timp trebuie să dăm înapoi cu ce dobândă și dacă avem resurse pentru banii alea, să recuperăm banii alea. Resursele din bugetul național, adică dacă ne axăm pe proiectele respective, după cât am înțeles eu, bine, asta și noi discutăm aici pe acolo, din buget, adică să ne dea acum, de exemplu, pe 2-3 ani, banii aia care sunt prevăzuți în buget, adică care primim de la stat. Și ca să putem să demarăm proiectele. Nu știu la ce dobândă se dă pentru UAT-ul sau... Ăsta nu am interesat. Dar dacă ne hotărâm în privința asta, atunci eu pot să mă duc de săptămâna viitoare să mă interesez. Să văd un cal. Da. Că dacă bugetul ce ne dă statul, fără buget, nu, fără buget, adică pe investiții. Mă scuzați de explicații. Bugetul pe investiții ce ne dă, să dăm înapoi la bancă. Și atunci restul pentru funcționare să rămână. Știm cât dă statul pentru investiții anual.
Cam în mare parte, da. Și ăsta e sigur că o să dea. Aici e problema. Că dacă eventual într-un an sau doi nu ne dă, trebuie să dăm din alte resurse. Păi nu o să avem din ce să dăm din alte resurse, atunci tot statul, stat în stat, cum ar veni acum. Vine statul și ne ia dat. Da. Asta vine. Asta noi încercăm să facem. Acum, de exemplu, cu proiectul canalizarea, sincer, bine, acum anul ăsta, până în decembrie, nu am nevoie de aportul ăla de 3,5 milioane de lei, dar la anul 100% că am nevoie. Ce fac atunci? Lucrez și îl opresc investiția? Nu se poate nici ăla. Atunci să nu dau ordin de începere. Sau eu aș opta pentru un împrumut să discutăm cu banca de stat, de exemplu, cu cecul sau cu trezoreria sau nu știu. Și legile. Trebuie să voteze Consiliul Local. Da. Și eventual, dacă nu poate primăria să plătesc consiliere. Plătesc consiliere. Nu plătesc consiliere. Stați să știți că până acum n-a plătit niciodată Consiliul Local. Nu. Ăsta rămâne de gândit până la... Trebuie să luăm o hotărâre în ședința viitoare în ce direcție să mergem. Eu zic că dacă tot avem proiectele semnate, ar trebui să punem la punct comuna și încet, încet să dăm bani înapoi. Să oprim investițiile acum și să renunțăm la contracte, ăsta nu cred că este o soluție, că poate nu o să mai vină trenul ăla pe care putem să stăm și noi și să avem atâta contracte de finanțare la nivel de comună. Să fie trenul ăla cu bani. Păi bineînțeles, până acum a venit, de acum acolo o să vedem. Cealaltă problemă cu lemnul de foc, chiar am discutat că la punctul hotar și la depozitul din Ghimeș și cu ocazia rog pe toată lumea să zică la cetățeni, cine n-a luat pe anul trecut lemnul, să meargă peste o săptămână la depozitele respective și să ridice lemnul, că în octombrie sau septembrie nu să mai dăm lemnul de foc de anul trecut. A fost anunțat, oamenii au fost sunat, nu mai ridică telefonul, unul are bani, celălalt n-are căruță. Domnilor, noi nu suntem de vină pentru treaba asta. Dar dacă îi trebuie lemn să meargă acum, că avem stoc, slavă Domnului, mii de metri cubi, să meargă să ia cotele de anul trecut cetățenii. Da. Da. Mai am o decizie de luat în privința asta și să vedem ce zice Consiliul Local. Am discutat și cu Consiliul de Administrație. Știți foarte bine, acolo avem depozitul la Ghimeș, acolo am intrat și în legalitate, avem pe teren tipul de proprietate, am intabulat și așa mai departe. Dar lângă terenul nostru se află o fostă fabrică de mobilă. Terenul aparține statului român și clădirile aparțin de la o firmă din București. Eu am zis că dacă Ocolul își permite din profitul, nu anului trecut, din profitul celuilalt an, când numai 50% ne-a dat și 50% a rămas lui, să facem o întrebare și să facem o achiziție a clădirilor. Și de ce m-am gândit la treaba asta? Ați văzut aici, în curte, la noi, toate utilajele sunt băgate, nu mai avem unde să ținem. Unul la mână, doi la mână. Terenul ăla, dacă cumpărăm noi construcțiile, terenul poate să fie, adică statul este prin lege obligat să-ți facă cu tine o concesiune sau să-ți predee. Cerem să ne predee către UAT. Și putem să mărim depozitul. Și pe viitor, acolo putem să poate să pornească Ocolul și o afacere, nu știu în ce direcție, dar și o afacere din care să trăiască Ocolul, că cum am discutat în ședință, înainte de ședință, din lemn, numai din lemn, în câțiva ani nu mai poate să trăiască Ocolul și nu o să mai aibă nici proprietarul profit. Inițial, ce afacere m-am gândit, de exemplu, tendenția pe piețele europene pentru peleți sunt în creștere sau brichete. La altă afacere nu m-am gândit. Plus clădirile stau acolo. Ne costă vreo 3 miliarde de lei. Nu știu cât ne costă.
nu știu cât ne costă, trebuie să facem o evaluare și după aia putem să... Nu, el nu. El, conform listei aici ce plătește, pentru ce plătește impozit, are valoare de 378.000 de lei. Eu am căutat numărul de telefon, am discutat cu el, zice, nu merită atâta, trebuie reevaluat și la piețe, adică la prețul pieței mai jos. Nu este un om care să zică că îmi trebuie, nu știu cât. El nu are niciun interes, nu mai are acces acolo, nu mai are acces de intrare de nicio parte și putem să discutăm. Bineînțeles, sunt goale, clădirile sunt goale acolo numai. Nu știu dacă, nu primăria, am zis, dacă Ocolul din profitul de acum 2 ani de zile, care a avut atunci 18 milioane de lei, dacă mai are și cred că mai are, dacă poate să achiziționeze. Ce au zis, dacă Consiliul Local este de acord cu treaba asta, atunci și ei sunt de acord. Dar prima dată trebuie să discutăm în Consiliul Local. Din ce facem pereți? Din ce facem pereți? Din curățenia pășunilor pe care trebuie să luăm. Da. Pentru că dacă punem vremul de foc care trebuie să dăm la populație și facem pereți, iar nu vine. Nu. Și sunt câteva firme care totuși o să mai rămâne pe picior. De exemplu, spuneți-mi, de exemplu, se fac pereți la Gheorghen sau la nu știu unde, la câți sute de kilometri de aici. Ei vin cu mașinile roșii, iau de aici rumegușul și resturile de alți apele din comuna noastră. Ei fac o afacere, nu știu cum le socotesc, nu știu cum a ieșit, nu știu cum, dar le iese. De ce nu am putea și noi în perimetru de 50 de kilometri în sus, 50 de kilometri în jos, să cumpărăm și noi? Da, din rumegușul nostru nu zic că nu, dar dacă se va folosi de nou, nu, dar e și logic, adică nu dă randament, adică... No, astea sunt problemele la... Iarăși, ar trebui o decizie luată în privința asta, ca să putem să facem demersul, adică să căutăm un evaluator, să meargă, să evalueze, să venim cu un preț, să vedem dacă e bun, dacă nu, să mai negociem. Că aici nu are nimeni niciun interes să fie scump, părerea mea. Mai ales dacă nu are nici acces de... Da, nu are acces de intrare, nici în sus, nici în jos, nici în spate. Noi suntem vecini cu ei, acum ar trebui să negociem la sânge și, bine, dacă luăm normal, merită aia 200.000 sau 150.000 sau 250.000, ce a zis domnul Anta, 100% că în ziua de azi nu poți să construiești din banii aia ce e construit acolo. Asta e clar. Mai ales pe schelete de fier, pereții buni, pe o parte bine, acum acoperișul ei lua jos, dar pe cealaltă parte vezi cu acoperișul, sunt bune, adică nu plouă, nu întru și așa mai departe. Curtea betonată, nu? Da. Adică jos betonat, da. Curtea betonată, dar ei a luat până, adică coarția. Da. În privința asta ar trebui să luăm o decizie ce să facem. Da, am zis de împrumut, de fabrică, lemn de foc. Și avem o situație iarăși delicată. Iarăși delicatețe cu oameni delicați. Da. Și ăsta las pe domnul vice să explice. Să explice cam cum stă treaba, cum stă treaba și din păcate așa am înțeles că azi vin de la Rachitiș mai multe persoane, nu a ajuns aici, văd, dar doi oameni sunt de la doi reprezentanți al rachitișenilor avem aici și să discutăm de tema asta la diverse. Fiecare ce ar putea să facă în locul meu sau în locul dumneavoastră sau în locul dumneavoastră. Domnul vice, aveți cuvântul să prezentați tema, că eu deja... Da, e vorba, când ați specificat, de pășunile îngrădite. Cu... Sunt în două locuri. Da. Da, cu sistemul ăsta de așa. Gard electric. Da, gard electric. Și numitul domnul Băstangelu, nu știu mai cine mai este. Domnul... Mi-a avut Petrică pe artă. Este, da, cred că domnul... Domnul Jean mai are, că anul trecut a avut și... Nu are, cred. Gâlga asta. A avut. Anul trecut știu că a avut. Da, deci...
problema e oarecum simplă. Concesiunile când s-au făcut, fiecare a făcut un contract cu ATO. Da. În contract, aveți și dumneavoastră, în contract, una că nu prea scrie, că nu specifică. Nu specifică. Da. Nu specifică că ai sau nu ai voie. În rest, spune că, deci ce am citit eu, că tu practic, acum referind, revenind și la faptul că ce s-a discutat cu Aldămașul, aici în comună, cei care au închiriat pășune, au concesionat, cam puțin din ei pășunează acolo unde au, așa, că nu prea toți au concesionat pentru pășunat. E un fel de business, cel puțin așa au fost până acum, că nici nu s-au curățat, cam acolo e. Sunt și gospodari care, într-adevăr, meritau și mai mult decât au primit, dar asta e de domeniul trecutului și așa. Dar spune că trebuie să pășunezi pe locul ce ai închiriat, nu. Asta, în mod normal, nu prea ai cum să o faci dacă nu o îngrădești cu ceva. Așa, deci să nu înțelegeți greșit că nu îl apăr pe domnul Celu, adică știu că e un om destul de ciudat. Pe lângă asta, în 2020, când s-au închiriat pășunile, atunci s-a votat în Consiliu un regulament de la UAT. În regulamentul în care, la fel, nu specifică că nu are voie, dimpotrivă spune că are dreptul să îngrădească pășunea închiriată, deci să pășuneze acolo. Acum, noi... 2020. Nu mai acem după contractul din 2020. Nu, ăsta e regulament, nu e contract. Regulament votat de Consiliul Local. Atunci după lege. Legea cum scrie? Doamnă, să putem să ne uităm. Legea scrie. Pe pășunile comunale nu se poate îngrădi. Nu ai voie să îngrădești. Pășunea comunală este pășune comunală. Este pășune comunală, n-ai voie să îngrădești, dar din momentul ce închiriezi pentru mai multe persoane, intervine un alt regulament pe care a votat și Consiliul Local. Ce intervine? Păi nu, e că noi n-am. Nici dumneavoastră nu ați fost nici. Pe ședința următoare facem... Deci asta spune regulamentul votat de... Nu se poate. Deci poate îngrădi ca să pășuneze în locul, exact în locul pe care l-au concesionat. Știți de ce? Asta spune. Dar era și un program prin PNRR sau prin ce? Prin APIA? Prin care cetățenii puteau accesa fonduri pentru gardul electric? Da, prin AFM. Da. Nu pentru pășune. Unde pășune? Putea să fie și pentru pășune închiriată, pentru că atunci acolo tu ești proprietarul. Dar nimeni nu a venit la primărie să acceseze fonduri. Se dădea 20.000 de lei. Dar nu la primărie, la AFM. Am depus la AFM. Deci, ideea e că noi, UAT-ul, prin regulamentul pe care noi înșine, nu noi, mă refer la dumneavoastră și la mine, că nu am fost în Consiliu la vremea aia, noi nu putem să cerem să facă altceva decât i-am cerut prin regulament. Până acum nu am avut probleme niciodată. Știu, acum deci diferența face omul. Diferența face că domnul Bursan a cumpărat vacea Angus, da? Și dânsul la domnul consilier, dar pășunează de proprietate privată, nu? Da. Deci nu dă drumul pe... Domnul, ce Bursanju să facă atunci în același fel? Care și proprietate privată foarte multă, dar acolo sunt oameni care au fost înaintea domnului Gelu, cu stânele, cu animalele, și acum când dânsul îl exact în mijloc, unde s-a obișnuit, zeci de ani de zile, bă, știi și tu, domnul consilier, acolo repetiști cum e treaba. Sunt pășun permanent. Da. Utilizate în comun. Exact. Da, atunci vin și eu și dumneavoastră și dumneavoastră. Dar nu pot face așa ceva. Eu înțeleg, dar eu nu pot să încerc. Se utilizează în comun, dar ia bani numai unul sau doi pe ele. Acolo cam toată lumea a depus. Păi asta ar fi soluția, le-am spus și cetățenilor, să renunțe la contractul de pășunat, de închiriere. Sau obține poate un proiect și face gard electric, dar la limita fondului forestier. Exact. Pentru animale să facă așa. Aici fiecare om trebuie să... Noi am adus-o și în petiție și la care a trecut și la poliție. Am zis să depună și la... A venit la noi. Domnul Vice a fost la fața locului că... Așa a fost atunci când am fost cu grinzile. Așa stabilisem că dacă într-adevăr au făcut podul ăla,
e făcut, normal. Dar că lasă oamenii ăia, lista cu care au venit el, că au semnat circulă și așa mai departe, dacă oamenii ăia, într-adevăr, spun și în momentul de față că da, mă lasă domnul Gelu să circulă, atunci lăsăm. Nu-i mai scoatem, că eram foarte în dilemă dacă scoatem glinzile sau nu scoatem. În final, nu, am reușit să spunem, da, să avem vedem dacă oamenii. Noi, eu atunci am fost, când m-am dus, el o suna oamenii, oamenii au ieșit lângă drum și din aia 13 m-am întâlnit cu 11 sau 12, nu, unul era undeva la stână care n-avea cum să ajungă. La care eu întrebând face to face, te lasă sau nu te lasă? Oamenii au spus că mă lasă. No, deci capitolul grinzi a fost închisă. Atunci când am coborât, deși atunci încă nu avusese plângeri sau ceva împotriva gardului electric, el mi-a zis că, uite, aici am gândit că așa, am dus, zic, drum sau părâul sau ceva, este îngrădit, ai închis circulația din punctul A în punctul B sau ceva, nu este, nu m-am dus să fac jurul, că dar n-aveam niciun, aici ajuns, am urcat până de unde începe. Și după aia am început să ne uităm, măi, ce cum e cu contractul, cum e cu regulamentul votat tot de către noi de Consiliu. Ce putem face? Că normal, vă dați seama că oricât de tâmpiți am fi, vin 20 de oameni care au problema ce spuneți dumneavoastră și e domnul Gelu. Normal că ținem cu aia 20, că au, adică aia 20 sigur au mai multe animale și să îi stimulăm cumva să rămână, nu? Dar nu pot să fac altceva, adică mă duc eu cu poliția să dea gardul jos. Păi și el vine, zice, păi dar tu ai votat regulamentul în care îmi zici să îngrădesc, să pășunez acolo unde am închiriat. Ce am făcut? Păi noi am vrut să facem și am fost la primărie atunci, când am luat primar în 2020. Nu se poate. Dar nu pășunea comunală nu se poate. Și acum se poate. Știu, eu nu zic că dumneavoastră sunteți de vină, deci, eu nu zic. Deci, hotărârea asta a fost votată în 2020-30-04. Știu, că noi n-am fost atunci. Deci, și atunci am înțelegeți. Avut câte am avut și am luat. Da, dumneavoastră ați fost la fel o victimă care... Deci, nu e problemă, aici dar... scrie în regulament jalonarea, marcarea, împrejmuirea suprafeței de pășune închiriată. Bine, dacă luăm și numai din contract, dacă luăm toate punctele, cred că rămâne... 10% din persoanele. Ar trebui să desfacem aproape toate. Dar asta e, adică nu mi se pare normal, acum exceptând situația asta, la care cred că ați înțeles de ce îl apărăm. Îl apărăm pentru că apără regulamentul. Dar nu mi se pare corect să ai tu 2-3 hectare, că nu mai mult, dar așa împrăștia, la vârful Ardămașului. Asta e zona, într-adevăr, nu puteai să dai fiecăruia unde stă, dar tu pășunezi, problema principală asta e că răpitiști într-adevăr, din fericire sunt animale. Acolo e zona care oarecum e baza. Sunt animale, dar acolo au o pășune închiriată neavând suprafacea necesară din care să ia fiecare că trebuie, are și perung. Ăla nu se vină de acolo să pășuneze perung. Sau pe Aldămaș, că are 3 hectare pe Aldămaș. Dar are voie să curețe acolo. Păi de curățat e obligat. E obligat. Dar n-are cum să vină. Și atunci normal că se aglomerează pășunatul în Răpitiș. Domnule, eu știu că se aglomerează, dar fiți atent aici. Nu înțeleg un singur lucru. Acum mai umblu pe drum și văd cam câți vaci avem și la Răpitiș, și la Bolvăniș, și la Aldămaș, și pe vis-a-vis de noi, la Rung și așa mai departe. La Rung chiar am numărat. În care la zi am avut 8 bucăți. 8. Pe dita mai supravață. La Răchitiș, dacă mă duc, numărăm bine, acolo sunt mai multe, dar nu ajungem iarăși acolo unde a fost înainte de 90 sau în anii 90, când a avut fiecare cetățean de pe Bolvăniș și Răchitiș câte 10. Da. Încă, și toți erau la Răchitiș, încă la Răchitiș nu știu câte sute de oi, care nu sunt iarăși nici acum, și nu ajunge pășunea. Ce s-a întâmplat între timp atunci? Înseamnă că oamenii aia, Bolovăniș, Ghimeș, Făget, Făgetul de sus, Răchitiș, care au luat înainte asociațiile respective, știm de 3 asociații, pe vreme,
după aia oamenii ăsta al doilea rând de concesiune, înseamnă că nu ne-a rămas suprafețe de pășunat, că nu mai ajunge pentru vaci suprafețele respective. Aici cine este de vină? Oare primăria e de vină, primarul sau consiliul local, sau oamenii aia care au luat în concesiune, sau asociațiile respective care au luat în concesiune, și timp de aproape 15 ani nu l-a curățat nimeni. Da. Și tot vin aici la primărie să rezolvăm noi cazul. Oare cine e vinovat acum? Sincer, nu vreau să țin cu nimeni. Dar și acum tot ăia care s-au fost în asociații, tot ăia fac și gard electric. Care luau bani mulți atunci. Aici ai problemă. De exemplu, Bârsan, cei l-au îngrădit acolo, nu am fost eu la fața lor. Nu. Am îngrădit acolo sus, cred că lângă pădurea... Lângă canton. Adică acolo, în canton, șașa n-au ce căuta voci. Dar eu am fost de 2, 3, 4 ori primăvara asta și singur, adică nu vreau să țin partea, să nu mă înțeleagă nimeni greșit. Dar singurul care pe partea aia a curățat pășuna este el. Singurul om. Până ce ne-am ajuns la circ, de la ăsta în sus, pe partea, de la Balcan Petru în sus, nimeni n-a tăiat nicio boșie. Și acum, vai de capul nostru cum arată acolo. Și încă când am chemat la discuții aici la primărie, încă oamenii așa de, păi da ce, cum crezi că desfaci contractul? Încă ei stătau lângă gada, adică eu n-am niciun drept, domnilor. N-am niciun drept. Bă, problema asta cu curățatul sau necurățatul, în fine, e o problemă veche pe care o știți, dar... Acum, diferența că în anii respectiv au încăput și acum nu mai încap, e și faptul că nu prea mai suntem oameni, că și el, da. Îl ajută sau nu îl ajută regulamentul ăsta, putea să pășuneze și fără gard electric, da. Dar așa suntem. Deci suntem răi. Și el, și noi, și alții. Unii, da, înțelegeți, pentru că acolo... Dar și el stă acolo, nu s-a mutat de ieri, nu venit din Palanca ca să aibă cineva boală pe el. El și-a făcut singur, a ajuns aici, asta e treaba lui. Dar el ar putea și fără, dar dacă a făcut gardul electric... Ce circ era atunci când ăștia de la Valea Rece, mai sus de Cabana Oroniuș, ei pășunează acolo de câți ani zori? Tu cred că nici erai copil, nu? Adică bunicii lui și așa mai departe. Era domnul... anterior, domnul primar, domnul Gâbea, venea aici, a venit coace, aici făcea circ că ar trebui să alungăm acasă pe domnii de la Valea Rece, că n-au ce căuta aici. Domnilor, ăsta e cu dus întorsul. Nu poți alunga. Înțelegeți? Asta se poate, o autorită, că am vă discutat și eu. Și ce discuție Rece, era și acum? Am avut și noi un caz la Valea Rece. Da. Știm cum e. Exact. Nicio problemă. Nu te alungă, dar nu pășunezi pe comuna. Pe teritoriul comunei noastre. Nu? Da. Da, Zoli, fii atent aici. Problema acum nu e special. Bine, nu vorbim. Acum vorbim de gardul electric. Da. Nu o să fie bine așa. Nu știu, trebuie să luăm și să găsim o soluție, să discutăm și cu oamenii. De mâine până începe și dânsul, că fiecare. Încep și eu cu iarăși și cu vecinul și începem. Și nu o să fie bine că pe unde sunt, am eu chirie, sau unde are colegul nostru chirie, unde are domnul chirie. Suntem vecini acolo. De ce să îngădim? Vin vacile de la dânsul, de la domnul Suciu, vin vacile de la, dacă doamna Manca, tot. Începem să îngrădim vacile, nu o să mă aștepte, niciunde să meargă, niciunde să pășuneze. Dar din moment ce ai îngrădit... Dar aici nu putem să îngrădim. Am înțeles. Acces la apă, nu o să aibă multe animale. Problema iarăși, probleme. Deci acolo unde, într-adevăr, asta era și întrebarea mea. Păi, un grădit până la părâu nu ajunge ca atunci din start, aia nu e ok. Deși nici măcar asta nu e atât de specificat încât să spui 100% că are sau nu are dreptul, înțelegeți? Acum am zis, aici e problema de omenie, că el stă cu oamenii, deci practic vecini. Așa înțelegeți? Deci, practic vecini.
Îngrădești, că nu îngrădește și bine, până aici nu e problemă. Problema o să intervină atunci când ăla trebuie să îngrădească tufișul, că nu a curățat. Ăla are problemă pe care să și-o asume, că el o lăsat-o așa. Asta bine, nu ne interesează, să se descurce. Așa. Dar... problema e că sunt unii care au închiriat, dar nu stăna e acolo sub sunt de ardu muncet. Știi și dumneavoastră că astea. Da. N-au mai primit acolo, n-a mai fost loc. Atunci au mai jos aici în partea spre Oroneu și mai sus de domnul Suciu, dar ei au stăna acolo, sigur, vacile lor nu o să vină jos aici, nu? Niciodată. Aici nu se înțeleg, dâns și nu... Sunt deci nu se înțeleg, nu știu acum ce sunt. Păi de asta dacă așa scrie contractul, noi deocamdată nu putem. Eventual, că eu nu, deci eu... contractul nu pot să modifici acum. Eu, nu se poate, nu. Când expiră atunci ăla. Dacă, la, bine, atunci, la momentul ăla, da. Nu poate nu să fie iar. Nu se știe. Nu se știe. Poate să fiți dumneavoastră. Dar trebuie să gândim niște puncte, niște reguli care să fie optime pentru toată lumea. Că aici chiar nu e nici... Aici acum oamenii ar trebui să se înțeleagă. Dacă păi, nu putem să noi am zis și la celul, ia mă jos gardul ăla. Așa ar trebui ei să se înțeleagă acum. Nu ia mă jos. Eu mâine mă duc cu vicele sau mergem cu consiliul. Strângem gardul, dacă el ne dă în judecată, câștigă. Câștigă! Așa scrie contractul și regulamentul. Poliția aici chiar a avut dreptate. Deci noi, pe noi, oricât ne-am uitat în lege, pe noi nu ne-a... Deci nu avem ce. Proprietarul a emis niște reguli. A făcut un contract. Aia trebuie respectată. Contractul fiind asta pe care îl aveți fiecare. Care... nu e specificat că n-are voie. Asta e... No, dacă... Poate adiționale la contract. Eventual. Nu, deci chiar nu, am vrut să glumesc că e singura bună idee, dar nu, chiar e bună. Da, pe asta zic și eu. Putem? Altfel nu pot, deci nu sunt contract. Invitați cei care sunt acolo fermieri și să vedem și părerea lor. Părerea lor e simplă, vă dați seama că doar asta am discutat. Ei nu vor, ei nu vor despre ei, dar... Aici noi dacă facem acta adițională și legea permite, da, mare nu e să fac așa. Exact. Dacă merge și legea ne, adică putem... De ce nu până la urmă? Dar încă nu e târziu. Regulamentul se poate modifica. Regulamentul ăsta este ceva până când apare amenajamentul. Când apare amenajamentul, ăla nu mai putem modifica. Amenajamentul. Acum facem amenajamentul pastoral, că n-am avut nici ăla. Da. Și asta trebuie... Acum face. Da, în curs de și atunci și contractele și... După aprobarea amenajamentului, că tot Consiliul Local trebuie să-l aprobe, atunci trebuie să facem acte adiționale, pentru că sigur chiria va fi mai mare, că se calculează în funcție de... Și atunci mă gândesc că automat putem schimba regulile. Dar atunci putem să schimbăm și regulile, adică eu să pot să vină cu... Nu schimbăm regulile pentru că este amenajamentul și trebuie respectat amenajamentul. Ce scrie în amenajamentul? Bine, dar acum circul ăsta ce o să fie? Toată vara o să avem circul... cu două persoane, sau patru, sau 10 persoane. Nu știu. Am avut și anul trecut. Da, anul trecut eu am fost la domnul Gârbea și cu Văr ăsta sau cu cine. Acolo strângeau, se strica, poliția, eu, primarul. Mergeam acolo, era să mă bată. Într-un moment era să mă bată, amândoi vreau să mă bată pe mine. Și am zis, băi domnilor, dar... Măcar unul să țină. Măcar unul să țină cu mine, dacă te m-a schimbat. Într-adevăr, greșeala a fost și aia când s-au împărțit. Adică omul care a fost în punctul A, ăla a fost pus că nu a avut mustață în punctul C, unde au primit boschet și... Da, știți de fapt, nu mai pierdem timpul. Așa e. Da, altcineva mai are ceva de spus. Nimic. Mulțumim pentru prezența, încheie ședința. Mulțumim și mulțumim.